Capitolul 12. Schimbarea radicală. Atâta timp cât un om persistă în greșeala de a crede despre el însuși că este unul, unic, individual, este evident că schimbarea radicală va fi un lucru mai mult decât imposibil. Însuși faptul că munca ezoterică începe cu riguroasa observare de sine însuși ne indică o multiplicitate de factori psihologici, euri sau elemente nedorite pe care este urgent să le extirpăm, să le eradicăm din interiorul nostru. Indiscutabil, nici de cum nu ar fi posibil să eliminăm erorile necunoscute. Este urgent să observăm în prealabil ceea ce vrem să separăm de psihicul nostru. Acest tip de muncă nu este externă, ci internă, iar cei care cred că orice manual de bune maniere sau sistem etic extern și superficial îi va putea conduce la succes, de fapt se înșală total. Faptul concret și definitiv că munca intimă începe cu atenția concentrată pe observarea deplină de sine însuși este un motiv mai mult decât suficient pentru a demonstra că aceasta cere un efort personal foarte special de la fiecare din noi. Vorbind sincer și fără ocolișuri, afirmăm în mod accentuat următoarele: nici o ființă umană nu ar putea face această muncă pentru noi. Nu este posibilă vreo schimbare în psihicul nostru fără observarea directă a acestui întreg ansamblu de factori subiectivi pe care îi purtăm în interior. A accepta multiplicitatea erorilor, excluzând necesitatea studiului și observării directe a acestora, semnifică de fapt un subterfugiu sau o evadare, o fugă de sine însuși, o formă de autoînșelare. Doar prin efortul riguros al observării judicioase de sine însuși, fără evaziuni de niciun fel, vom putea evidenția cu claritate că nu suntem unul, ci mulți. A admite pluralitatea eului și a o pune în evidență prin observarea riguroasă sunt două aspecte diferite. Cine poate accepta doctrina multiplelor euri fără să o fie evidențiat niciodată? Aceasta din urmă este posibil doar auto-observându-se cu atenție. A evita munca de observare intimă, a căuta evadări, este un semn inconfundabil de degenerare. Atâta timp cât un om susține iluzia că este întotdeauna una și aceeași persoană, nu se poate schimba și este evident că finalitatea acestei munci de auto-observare este tocmai faptul de a obține o schimbare graduală în viața noastră interioară. Transformarea radicală este o posibilitate definită care în mod normal se pierde atunci când nu muncim asupra noastră înșine. Punctul inițial al schimbării radicale rămâne ocult atâta timp cât omul continuă crezându-se unul. Cei care resping doctrina multiplelor euri demonstrează clar că niciodată nu s-au auto-observat în mod serios. Severa observare de sine însuși, fără evaziuni de niciun fel, ne permite să verificăm prin noi înșine cruda realitatea faptului că nu suntem unul, ci mulți. În lumea opiniilor subiective, diversele teorii pseudo-ezoterice sau pseudo-ocultiste servesc întotdeauna drept refugiu pentru a fugi de noi înșine. Incontestabil, iluzia că suntem mereu una și aceeași persoană servește drept obstacol pentru auto-observare. Cine ar putea spune: știu că nu sunt unul, ci mulți? Spinoza m-a învățat aceasta. O astfel de afirmație, chiar dacă va fi foarte sinceră, dacă nu va fi existat o deplină experiență trăită în legătură cu acest aspect doctrinar, evident, acea afirmație va fi ceva pur și simplu extern și superficial. A evidenția, a experimenta și a înțelege este faptul fundamental. Doar așa este posibil să lucrezi conștient pentru a obține o schimbare radicală. A afirma este un lucru și a înțelege este altul. Când cineva spune: înțeleg că nu sunt unul, ci mulți, dacă înțelegerea sa este adevărată și nu simplă pălăvrăgeală insubstanțială de discuție ambiguă, aceasta indică, semnalează, dovedește o deplină verificare a doctrinei multiplelor euri. Cunoașterea și înțelegerea sunt diferite. Prima dintre acestea aparține minții, a doua aparține inimii. Simpla cunoaștere a doctrinei multiplelor euri nu servește la nimic din nenorocire în aceste vremuri în care trăim. Cunoașterea a depășit cu mult înțelegerea, fiindcă bietul animal intelectual, în mod greșit numit om,
a dezvoltat în mod exclusiv latura cunoașterii, uitând în mod lamentabil de latura corespunzătoare a ființei. A cunoaște doctrina multiplelor euri și a o înțelege este fundamental pentru orice schimbare radicală adevărată. Când un om începe să se observe minuțios pe el însuși, pornind de la faptul că nu este unul, ci mulți, în mod evident a inițiat munca serioasă asupra naturii sale interioare.